Alături de mine este Amalia Mihart, designer vestimental. Bine ai venit! Bine v-am găsit! Bună, Amalia! Da, da. Așa, dar voi ce faceți? Curat, faceți curat? Vin fetele și am zis bravo, să... Bravo. Păi la nuntă, să așa fie frumos. E, da. Bravo, băieți, ocupați-vă de bucătărie. Amalia, ce rochii de mireasă se poartă anul acesta? Anul acesta sunt la mare căutare, dar și în tendințe rochile simple, rochile minimaliste. Dar, indiferent de trendurile actuale, este foarte important să ne alegem o rochie potrivită siluetei noastre. Aș vrea să-mi spui ce propuneri ai tu pentru viitoarele mirese. Orice mireasă își dorește să fie spectaculoasă în cadrul acestui eveniment important. De aceea eu pentru astăzi am pregătit câteva modele actuale în tendințe cu detalii prețioase și broderii cu sute manual. Să știi că deja m-ai făcut extrem de curioasă și aș vrea să începem prezentarea. Ești de acord? Da. Perfect. Începem prezentarea, așa că, doamnelor, așezați-vă confortabil și să intre prima fată, prima rochie de mireasă. De ce mă emoționez tot timpul când văd o mireasă? Poate că urmează și tu să fii una și atunci este important să-ți alegi un tip așa de produs este. Care ți se potrivește. Este foarte frumoasă rochia aceasta, un model superb și modelul și rochia și modelul de rochie și modelul care o prezintă. Acest tip de rochie este accesorizat cu broderie florală, cu sută manual. Este cumva o abordare stilistică foarte young, care evidențiază talia într-un mod diferit. Este potrivită pentru o siluetă ca domnișoarei, mă gândesc. Da, da, adică este, domnișoara este un tip de siluetă clepsidră și este foarte potrivită pentru ea. Perfect. Bun, mergem mai departe cu a doua inspirație pentru rochia de mireasă. Foarte frumos. Uite, mă, gata. Rochia asta de... rochie de prințesă, da? De zona aia. Da, acest tip de produs este o rochie specială cu fusta volumetrică care ascunde absolut orice tip de imperfecțiune. Cărui tip de siluetă se potrivește această rochie? Cred că o siluetă pară este destul de avantajată de acest tip de produs pentru că cambrează foarte bine talia și ascunde șoldurile. Dar cum explică-ne, Lili, zine tu că noi nu știm, e silueta pară și impară, în sensul ăsta? Mă, sunt drăguț, nu, e da. Așa, sunt, dar pun niște întrebări foarte frumoase. Da, e silueta pară, silueta măr, silueta, îți mai povestesc eu altă dată. Da. Femeile, fetele, minione, pot purta o astfel de rochie? Da, sigur că da. Le avantajează? Și... le avantajează chiar și pe cele minune acest tip de produs, deoarece cu tocul potrivit poți să arăți impecabil chiar și în acest tip de produs. Cum o putem accesoriza? Din punctul meu de vedere, având în vedere că are acea volumetrie, i-aș pune doar niște cercei finuți și o brățară cu detalii prețioase. Perfect! Doamnelor, luați notițe, sper! Mergem mai departe cu următorul model. În 2020. Aici deja suntem, da. În 2023. Da. În 2023 broderia ocupă locul 1 în materie de cerințe și la noi. Așadar, această rochie de tip sirenă vă poate scoate în evidență în cel mai luxuriant mod posibil. Mă gândesc că trebuie să fii destul de înaltă ca să porți o rochie să se vadă așa bine sau... Nu neapărat. Nu neapărat. Dacă îi atașăm o trenă potrivită, cred că poate fi purtată de absolut orice tip de siluetă. Spuneai de o trenă potrivită, îi se mai poate adăuga ceva legat de la bust în jos sau cum? De obicei, femeile care ne aleg au două posibilități. Așa. Ori să introducem în talia produsului această trenă, ori ea să fie la un moment dat detașabilă în funcție de momentul serii în care alege să o detașeze. Ne scuzați un pic, am venit și noi până în zona acestor materiale alese, da? Ca să studiem un pic mai mult. Sunt foarte frumoase rochițele astea. Da, am o curiozitate. Da. Aș vrea să știu, dintre toate aceste rochii, Lili, tu ai pus ochii pe vreuna? Adică, nu, stai ai apucat așa, să te uiți? De ce? Amalia, poți să vii alături de noi, că nu, băieți? Care e preferata ta, Liliana? Asta vrem să știm. Ia uite, care asta este preferata... rochie hanorată, că nu-mi dau seama. Eu zice, da, care e preferata voastră? Adică, în ce rochie m-ați vedea? Să-ți alegem noi? Da, cum ar fi să-mi alegeți și rochia de mireasă? Asta nu. Așa. E prea... nu. Nu, e... ce are? Era prea acoperită. Amalia, ne spui tu mai bine în ce rochie mai... Între astea două? Din punctul meu de vedere, acel produs este potrivit pentru tine și ți-o recomand. Asta. Da. Lili!
Ai, mă, nu faci tu un gest pentru toți telespectatorii? Vreți să mă îmbrac în ochii din grea asta acum? Și pentru băieții tăi, cum? Serios? Uite, băi, așa. Lili, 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 Lili. Așa, și revenind la discuție, te-am întrebat mai devreme. Da, nu este nicio problemă, vă iert. Bun, deci noi practic acum vedem ce este în trend, ce se recomandă pentru acest 2023, care înțeleg că e foarte aglomerat din punct de vedere al nostru. Da, de obicei femeile vin la noi cu un anumit tip de produs, însă recomandarea mea este să-și aleagă neapărat produsul în funcție de silueta pe care o au. Și desigur, la recomandarea specialistului, produsul să fie în tendințe actual și accesorizat perfect. Amalia, eu n-am văzut niciodată o rochie ca asta. Nici nu o să mai vezi, este unica. Adică poți să ai orice tip de siluetă din punctul meu de vedere aici, că arată bine. Desigur, doar că un bust volumetric nu se așează foarte bine pe acest tip de produs. Ok. Ai făcut ca și când ai fi înțeles ce este un bust volumetric. Da, volumetriile sunt foarte actuale în acest an, însă nu pentru toată lumea. Eu știam doar de rochia asta, prințesă, cum se zice. Nu, acest produs nu este un tip asta de produs prințesă. Păi nu, asta e prințesică. Dar unde e potrivită această rochiță? De obicei, rochițele scurte sunt varianta de schimb. Adică cea de-a doua rochie. Să dansezi când... în ea. Exact, când vrei să te simți confortabil și scap de după 12 noaptea. Da. Și poți să petreci mai relaxat, am înțeles. Exact. Ok, cred că putem să continuăm prezentarea, da? Pentru că modelele sunt pregătite. Să intre următorul model. Ia să vedem. Acest tip de produs este o rochie stil minimalist despre care vă povesteam la început, care se poate accesoriza cu orice tip de componente îți dorești sau te caracterizează. Putem pune chiar și accesorii, colorate. Am primit această întrebare des de la femeile ce ne aleg. Deci putem merge într-o zonă colorată de accesorii sau putem cambra produsul cu perle sau detalii prețioase. Mă mut un pic și văd un costum de data asta. Da. În ultimii ani tot mai multe doamne, viitoare doamne, aleg să poarte un dupie. N-am văzut niciodată o mireasă așa. Eu mi-am dorit să am în colecțiile mele și un produs vestimentar diferit. Să te ducă în zona ta de confort, dar totodată să fii și special. Asta e când ai ședință la 6 și la 7 ai preot. Da. Sacou cu trenă. Deci nu m-aș fi așteptat să văd așa e ceva niciodată. Interesant. Continuăm. Cu Denisa. Bine ai venit, Denisa. Denisa, cunoscută și ca cea mai simetrică fată din lume. Așa. Vorbeam mai devreme. E spectaculos modelul ăsta. Mulțumesc frumos. Vorbeam mai devreme despre tipul de produs scurt. Acest tip de produs se potrivește unei femei cu picioarele subțiri, astfel încât să o pună pe ea în evidență. Desigur, este potrivită pentru cea de-a doua variantă. Eu, de exemplu, nu m-aș îmbrăca în acest produs la nunta mea, rochie scurtă, dar trena detașabilă o face să fie prețioasă. Asta e, că eu nu înțeleg unde se văd picioarele, știi? O să se întoarcă acum și o să observ. Uite, de la noi nu se vede. Am înțeles acum. De asta spui. Ok. Corect. Perfect. Sunt curios dacă mai avem... Mai avem un model. Mai avem ceva. Mai avem un model. Se pregătește. De-abia așteptăm. Modelule, pregătește-te că suntem curioși cu toții. Hai să vedem ce mai avem aici, pentru că am discutat deja despre rochia scurtă. O avem aici. Am văzut ce înseamnă și rochia asta care necesită un bust volumetric. Exact. Hai, ți-ai rușit o minte. Mai astea sunt două cuvinte pe care le atașez bine în memorie. Uite, asta mi se pare că e de prințesă, ce spuneai tu mai devreme. Da. Asta e, nu? Da, exact. Este rochia aceea stil prințesă pe care o aleg doamnele mai voluptoase și ascunde toate imperfecțiunile. De obicei, la cerere mai adăugăm și mâneci sau putem schimba broderia. Ok. Bun. Șurubel, lasă rochile acolo și nimeni nu va fi rănit. Te rog eu mult de tot. Da, pentru că urmează momentul pe care l-am așteptat cu toții. Atenția către ușă, pentru că urmează să intre modelul doamnelor și domnilor. Mireasa colecției. Lili Sandu! Doamne, hai veniți mai aproape de mine. Hai să o admirăm pe Lili, care arată absolut impecabil.
Doamne, ce emoții am, dar n-am avut în viața mea și emoții să fiu îmbrăcată într-o rochie de mireasă. Mă simt foarte bine. Este un pic mai lărguț această rochie, după cum vedeți. Este un material foarte, foarte, foarte bine croit. Ce pot să mai zic? Am luat ora asta. Ok, gata, că m-am emoționat. E prima dată când te place rochie de mireasă? M-am mai îmbrăcat odată la un... la o ședință foto. Un fashion show? Da. Ia uite-mă, uite-mă. Amalia, ce ne zici despre rochia asta? Cum? Este fix rochia. Știa câte emoții are. Da, așa este. O simt, da, da, da. Este tipul de produs pe care ți-l recomand cu toată încrederea, însă aș mai adăuga un mic detaliu, dacă îmi permiți. Sigur că da. Ia stai, ce se întâmplă? Păi în detalii stă totul. Silviu, sper că te uiți, da? Ia, vino cu aceste, vadă mai bine. Avem o trenă. Sigur ce... trena. Avem o trenă detașabilă. Așa. Ia stai, te ajut și eu aici în spate. Așa. Și cum? Aia se atașează pur și simplu trena aia? Poți să o iau cu mine oricând? Da, numai cu trena. Să iei trenul, nu trena. Uite, vreau să iau trena. Mi se pare că arată absolut fabulos, Lili. Nu, serios, nu, serios. Chiar mi se pare că trebuie să aplaudăm un asemenea model și o asemenea creație. Este un, extraordinar, este un detaliu deosebit care te scoate în evidență extraordinar de bine. Și chiar îți stă frumos și cu trena atașată. Super! Da, sunteți super. Extraordinare toate și vă mulțumim frumos că, pentru prezentarea de astăzi. Vă mulțumim și noi, băieți! Vă mulțumim, Amalia, că... mulțumim că ne-ai demonstrat că pot veni rochile de mireasă în multe forme și în diverse variante, inclusiv sacou și pantaloni, ceea ce mi se pare absolut fabulos. Da, îmi place și mie sacou cu pantalon, adică m-aș vedea îmbrăcată și așa. E interesant. Da, nu? De ce nu? Da. Bine, noi putem să ne mai jucăm acum, evident, putem să ne schimbăm. Vrei să probezi și tu și Rubel? Da, o să probez și eu acum. Amalia, îți mulțumim, fete.